îi aducem un omagiu celui care ne-a arătat călătoria poate să fie. I am ambassador of Ukraine, Ihor Turiansky. I see that our future of our countries and future of the world are in the hands of this young generation who will present the culture and languages many countries. And I would like to say that it is thanks to Mr. Gulen, who unfortunately died 1 month or 1 month and a half ago. Gurur duyuyoruz ki buradayız ilk programda ve bu yolu devam ettik yolu. O poezie pe care am scris-o după ce am citit cartea dânsului, unde am descoperit ideile domniei sale și idei care, dacă ar fi promovate la nivel mondial, ar fi pace în lume și lumea ar trăi într-o armonie. Este un spectacol care are energie, are putere, are prietenie. Aici se leagă prietenii extraordinare. Domnul Fethullah Gülen vedea diferențe nu doar ca pe un globat, ci ca pe un model de convisuire armonioasă și respect reciproc între oameni de toate culorile, limbile și religii. Dağıtamayacaksın, mağlup edemeyeceksin bizi. Çünkü biz birbirimize parayla pulla değil, sevgiyle bakarız. Bizler birbirimizi seviyoruz. Biz bir aileyiz. Bunu yıkıyorsun.